Tantrumurile fac parte din dezvoltarea normală a copilului. Prin ele, micuții învață să-și exprime emoțiile și să-și testeze limitele. Dar unor crizele pot ascunde probleme emoționale mai profunde. Cum poți să-ți dea seama ce tip de tantrum trăiește copilul tău? Tantrumurile normale apar ocazional, când copilul este obosit, flămând sau frustrat, fie nu îl primește ceea ce își dorește. Durează câteva minute și trec rapid. Devin mai rare pe măsură ce copilul crește și își dezvoltă limbajul. După o criză, copilul se conectează din nou cu tine și își recapătă buna dispoziție. Tantrumurile intense și frecvente durează mai mult de 20 de minute. Reacții extreme la situații aparent minore. Agresivitate față de sine sau ceilalți. Lipsa conectării emoționale după criză. Întârzieri în dezvoltarea limbajului sau alte dificultăți comportamentale. Observă tiparele tantrumurilor copilului tău. Ce le declanșează? Cât durează? Cum se încheie? Validează-i emoțiile. Te cred că e greu. Sunt aici cu tine. Dacă observi semnale de alarmă, nu ezita să consulți un specialist în dezvoltarea copilului.